Să fii sincer, ai zis un cuvânt acolo. Fii sincer dacă e tot e sincer. Pentru ce să stau să muncesc atâta pentru un joc când pot să le fac imediat? Ca ce? Uite așa, păi mă pun în locul lui, are copil, veniți nevastă sau să stea să-l ia la bătaie că stă pe meci. Eu cred că i-am făcut un bine. Acum stă și el cu nevasta, nu mai ia la bătaie. Eu zic că i-am făcut un bine, nu știu ce zici tu. Da. Se lasă și el de metni, stă cu copilul, cu nevasta acasă. Bă, și plângea sau era pe cale să plângă? Că n-am înțeles. Adică acum nu știu de care ziceți voi că l-am furat, care dintre ei. De... A, da, acolo al bătea nevasta. Pe cum pula un toată firea plânge după iteme pe rău? Aia am muncit, vorbit în 2010 că doar cele... Dacă le-a furat și de unde știi tu? Da. Hai de unde să spun? Și eu am muncit când m-am apucat de medic, și eu am fost furat de atâtea ori. Vrei să zici cum m-am simțit când am fost furat, nu? Lasă-mă. Aia. Ce să le faci? Aia e. E pe mine dacă v-ați născut încă o dată, poate m-ați mințit, dar nu. Ești de bun tu așa. Poftim? Ești de bun. Dar de ce vorbești la plural, nu înțeleg? Vorbești foarte prost, pe loc l-am întâlnit. Păi nu știi ce vorbești. Eu nu-l cunosc de foarte mult timp pe băiatul ăsta. S-au împrietenit acum, mă. Nu, Da. tu cu dragul normal asta, ai liniștit. Pe mine nu m-a furat, n-am treabă cu el, ești nebun. N-am niciun pat. Adică n-am treabă, nu m-a furat, n-am treabă cu el, să mă cer cu el sau să rânjesc. Erau niște factori înainte pe Hydra, când era Divinity. Nu furai pe nimeni din Divinity și nu luai bani, înțelegi? Acum nu mai ai niciun fapt. Fiecare puterea lui. Ăștia iau interviuri, să-mi vă sunteți, nu Păi, știu. știi cum e? Eu nu prea stau să scot eu bani din joc, am din ce trebuie, stai ce. Nu, pur și simplu mă joc. Că dacă ți arăt câte iteme am avut și înainte să mă apuc de furat. Am o grămadă de videoclipuri pe YouTube, numai că n-are rost să-ți arăt cine sunt și alte chestii. Interesează la Păi vrei să te mint că ăsta filmează acum? A, știu că filmează unul. Hai mă să fim serioși. Son, ăla, cred că. Ori ăsta, ori Ționchi, unul din ei filmează. Ce să facă? Ce se facă? Da, mă. Du-te, mă, bă, dă-ți aparatul în tacos când vorbești. Mai sunt pe YouTube, stai liniștit, nu fac eu că nici nu fac, că știu o grămadă de lume, dar pot să mă ascult. Auzi. Tu crezi că vă deranjează cu ceva dacă ai... Măcar dacă ați fi vreo persoană importantă sau publică, măcar. Măcar publică, nu important. Hai de pula voastră și credeți că cineva vă filmează, auzi. Bă, Țonchi, bă, tu mai bine ai face din gură. Da, ce în pula mea. Găsiți și voi oameni care, sincer, poate nici nu își bat capul cu jocul ăsta. Și gata, profitați de pe urma lor și mari șmecheri suntem.
Așa, și cu ce te Asta e, lasă, asta e, mă, discutăm Cu și ce te afectează pe tine că fur eu? Zi-mi tu mie. Bă, dacă furai pe altcineva, adică nu că ai furat pe eu știu cine ai furat. Ideea e că ai încercat să mă fur pe mine, dar nu ți-a prea mers. Și nu m-a deranjat că ai încercat, că pur și simplu am mai dat afară din conferință și aia a fost. De ce Păi, nu mi-ai bun. dat cererea să vorbim, să te întreb care a fost faza? Ce ai vrut să încerci? Eu asta am vrut să aflu. Ai văzut când Ai am crezut, fost cu ai el? crezut că-s copil mic. Cine mai știe de ce nu l-am tras în conferință? Nu știu, doar în conferința asta Eu l-am că fost m-ai întrebat, ți-am răspuns negativ la asta, la propunerea ta și atât a fost. Direct, n-ai mai zis nici salut, nici ne-auzi, nici te sun. Păi, normal. Exact, să fac eu bani cu tine. Cine e ăla de mea? Care din Nino? Care dintre ei? Adică despre de Orion vorbești? Nu, de aici. Cum are numele pe joc? Nino, nu. N1, N1, N0. N0. N1, Da, N0, da. nu? Da. A. Eu-l furasem pe ăla care a ieșit King cu Orion. Păi nu, dar m-am jucat cu doi băieți pe cont și am fost și eu unul dintre ei, micică, știi? Cui? Două perechi de abana și o pereche de papuci, o brățară și un șut. Dar să stai liniștit, că aveai temele personalizate, te lăsam până toate. Nu m-am mințit, că înainte am avut eu grijă să mă asigur că nu m-am mințit. Sunt itemele lui. A rămas fără iteme de 1000 de euro din cauza lui nevastă. Nu l-am furat pe el, l-am furat-o pe nevasta și n-am dus la Dragon, n-am dus la nicăieri. Ca să zic cum, am pus clonă pe Skype și m-a dat de steaua și am spus nevasta să dea itemele pe vând fontul. Și cu asta a intrat și mi-a dat toate itemele. Eu sincer pentru tine, Eduard de ăsta, sau cum ți se zice, în fine. Pentru tine am tot respectul că ești deștept, dar ăsta pe care îl ții după tine e un fel de salaor, sincer. Asta e, bă, sunt și eu sărac. De mă că îl ții degeaba, mai bine schimbă-ți-le, că îți face toată firma de rușine, să zic așa. Asta e, mă, ce vrei să fac. Sunt și eu sărac. Da, frate. Cine? Mă. Da, adevărul e că mi-a dat maxim până acum. Nici nu-mi bat capul cu tine. Cum am intrat de conferință, futus morții mătii. Păi Hai. dar tu m-ai băgat în conferința aia dacă nu mă înșel, de aia, când am văzut numele mi-am adus aminte. Da. Așa, de-aia m-ai jurat. Nu o vrea de ce ai vrut tu atât. Ai făcut de mine, am înțeles. Mă, stai mă, mai vorbim cu Salaor. Ai auzit? Chiar îmi place de Salaorul ăsta. Și Ce vrei, mă, săracule, tu? Care-i treaba la tine? cu cât lucrezi pe zi să te iau și la mine? Să mă iei la tine? Da, frate. Păi tu n-ai bani să-ți iei ricoce să mă iei tu la tine. Hai Deci tu stai. liniștit că împrumut dacă n-am. Auzi, Și tot te plătesc. Nu ți-e frică că eu nu o să-ți dau țeapă, eu am milă. Tonchi, nu trebuie să împrumuți, ți-am zis, facem să fie bine, să nu fie rău. Îți dau parți și spun pe inventare de licori, mergi numai pe elixire.
Stai liniștit, că nu-mi trebuie, dar pentru el, chiar dacă n-am împrumut, să nu zică că îi dau țeapă sau ceva de genul. Să nu muncească gratis. Tu ai vocea lui Carpe Diem, bă, ăsta, Alex. Tu ai vocea lui Carpe Diem. Nu. Ai vocea lui Carpe. Amin. Da. Lucar pe DM. Nu știu. Tot unul de pe în care mai ciordește. Știu. Accentul, dar vocea. Hai bă, Alex, de ce nu zici că folosesc Clownfish, frate? Pe Queen Ro, știți cine joacă? Taci, mă, nu mai zi, mă, termină. A. Asta de unde știi? Mă. Mă, vrei să-l trag Tonchi pe băiatul ăla care am încercat să te fur atunci? Poftim? Să-l trag conferință pe băiatul ăla care am încercat să te fur atunci? Bă, știu că tu m-ai luat cu... Nu știu Păi ce... eu, dar mai eram cu un băiat. Nu știu, eu pe ăsta îl știu după nume și după poza asta, mi-am adus aminte de el. Și nu m-a deranjat că ați încercat, că au mai încercat mulți, crede-mă. Cât m-a deranjat faza că nu mi-a mai răspuns niciunul după aia. Sunați-l și voi toți. Nu înjură, stați. Da, să înjură, stai liniștit, că nu mă deranjează. Sper să nu fie Salaor și el. Da, păi vezi. Ia-o, Silviule, te cunoaște lumea. De ce nu bănești, bă? Onoarea nu se vinde. Onoarea nu se vinde. Fac din noapte și zi, scriu poezii și fac hârtii. De jos până sus, e drum lung, dar merită. Fiecare bulangiu, fiecare piedică. Trec peste toate, mă îndrept către moarte, dar încerc să mă îndrept înainte de toate. Câte greșeli am făcut, n-am regrete. Ce foame de bani, totodată și sete. Adorm cu verde, mă trezesc în liniște. Încerc să mai spăl din păcate, ce bine că tata mă iartă, că dragostea vindecă rana deschisă, că ura te spinte, că onoarea înainte de toate. Și află, sufletul meu nu o să treacă prin lavă. Marfă băiatul, ce bine le zice. Nino, ca mașina de poliție. Din cap, pun pe hârtie, din cea mai mare dramă, cea mai bună comedie. Onoarea nu se vinde, pali. Printre cuvinte fac din noapte și zi, scriu poezii și fac hârtii. Onoarea nu se vinde, pali. Printre cuvinte fac din noapte și zi, scriu poezii și fac hârtii. Mândru de viața mea, în viața mea n-am dat un gram din sângele doltean. Ziua munceam, noaptea râdeam.